În anul 87 de Haishar, la Tapaie, munții Banatului au devenit scena primei confruntări decisive. Decebal, conducătorul dacilor, a ales terenul greu, unde legiunile lui Domitian înaintau cu dificultate. Romanii au venit disciplinați, convinși că superioritatea lor militară va înclina rapid balanța războiului. Dar dacii cunoșteau fiecare vale, fiecare culme și loveau exact când ordinea romană se clătina. Bătălia nu a adus o victorie finală, însă a schimbat profund calculele împăratului Domitian. Tapaie a arătat că Dacia nu putea fi cucerită ușor, iar războiul abia începea. Pentru romani, această confruntare a devenit un avertisment amar despre rezistența unui regat montan. Pentru daci, Tapaie a rămas dovada că pământul lor putea opri chiar și Roma, iar în istoria României, momentul acesta a deschis drumul spre marile războaie cu Traian.